Bună dimineața! Neața, sănătate! Să rămână! Azi ai zis că vorbim despre masaj. Relaxare, da? Ești genul... alt gen de masaj, o să vedeți. Ești primitoare de masaj sau făcătoare de masaj? Când am timp încerc să-l mai răsfăț pe rare și cu cât un masaj, dar în ultima vreme nu mai apucăm. Dar îmi place să mă duc să mă relaxez, dar la fel n-am mai făcut-o de mult. Din cauza lipsei de timp. Masaj la picioare așa când vine obosită de la... De la job. Din ce vă uitați la un serial prost. El la țipește cu... Nu că eu îmi fac singur. Nu mai avem nevoie de serial. Am înțeles. Lăsați serialul, rămâne la masaj. Am înțeles. Masajul e foarte important din mai multe puncte de vedere. E, nu numai atunci când deoparte, ne apucă umărul, torticolisul și chiar nu mai putem fără masaj. Ci e bun și în prevenire. Corect. Deci poate fi și de relaxare, dar și terapeutic. Și astăzi o să vă prezentăm un alt tip de masaj. Nu de puține ori, după o zi de muncă, de stat la birou în fața calculatorului și încercând să rezolvăm tot felul de probleme. Sau după o zi de stat acasă cu copiii, ne simțim istoviți, încordați, tensionați. Ce ne-ar ajuta să ne relaxăm un pic? Ce putem face? Iată ce vă propunem. În primul rând, masajul Thai Yoga este originar din terapia tradițională ayurvedică, dar în același timp este și parte a medicinei tradiționale tailandeze. Spre o deosebire de masajul clasic, în masajul Thai Yoga nu se folosește ulei, iar beneficiarul poate fi îmbrăcat într-o ținută lejeră. Această formă de masaj combină mișcări de tip stretching, presopunctură și câteva posturi de yoga pe care pacientul le execută în mod pasiv cu ajutorul terapeutului. Dar este un masaj terapeutic sau poate fi și un masaj de relaxare? Este un masaj de relaxare, dar în același timp poate fi folosit și poate fi aplicat și în scopuri terapeutice. Și atunci cui l-ai recomanda în mod special? Masajul Thai Yoga poate fi recomandat deopotrivă atât persoanelor care au un stil de viață activ și care au musculatură tensionată, dar poate fi recomandat și persoanelor sedentare. În urma sedentarismului și în urma pozițiilor statice de la birou, de cele mai multe ori musculatura se tensionează, iar fibrele musculare se scurtează. Acest lucru duce la schimbarea pozițiilor normale anatomice ale articulațiilor și de aici apariția durerii. Practic, prin relaxarea musculaturii și a tendoanelor, se corectează și pozițiile greșite ale articulațiilor. Masajul Thai Yoga relaxează musculatura, în acest fel articulațiile devin mult mai mobile și în acest fel sunt corectate și posturile vicioase. Și aceste beneficii le simți după o singură ședință sau ai nevoie de mai multe ședințe? Da, aceasta este o altă diferență, spre deosebire de masajul de relaxare, unde efectele apar treptat după o zi sau două. După o ședință de Thai Yoga, efectele se simt imediat, dacă nu de cele mai multe ori chiar în timpul în care manevrele sunt executate pe saltea. Musculare și articulare ne împiedică să ne bucurăm cu adevărat de viață. Ne provoacă stres și în timp chiar depresie dacă durerea persistă. Cu Thai Yoga masaj scăpăm de durere, reușim să ne relaxăm fizic și psihic și astfel revenim la un tonus foarte bun. Atât pentru astăzi. Sunt Simona Dragomir. Ne revedem miercuri în jurul orei 10 aici la Neața ca să spunem bună dimineața, sănătate. Zi minunată să aveți. Dani? Mulțumim, Simona. Vreau să fac câteva precizări pentru că în lumea în care trăim, deși există foarte multă informație și mai toți băieții se laudă că au fost cel puțin o dată în zona Asiei,
Încă nu se știe că masajul tailandez nu are legătură cu sexul. Sau doar într-o mică porțiune, în ce înseamnă masajul tantric, are legătură cu treaba asta. Masajul tailandez de adevărat se face în kimono, deci îmbrăcat, pe tatami, jos, nu se folosesc uleiuri și se folosește presiunea, pozițiile pe care le-am și văzut. Așa. De câte ori spui că ai fost la un masaj tailandez, toată lumea de la masă este... Zici că ai prieteni veverițe. Sună așa, un pic altfel. Ce oare, mi-am îndreptat niște... Uite că am lămurit.